Noi întotdeauna am fost și suntem atrași de tradiția noastră, tradiția românească și mai mult de atât de pământ, de cum trăiau oamenii cândva și am apreciat efortul pe care l-au depus atunci de a construi aceste case care au rezistat peste ani și noi am restaurat ceea ce a rămas în urma lor. Ne-a atras satul. Are o energie specială și asta probabil datorită liniștii, datorită faptului că suntem departe de oraș, de trafic, natura ce îmbracă practic satul și este foarte mic și parcă nu duce nicăieri, ești departe de orice. În perioada asta e salată, foarte multă salată, ceapă, usturoi, prazam, mărar acum, taron am aici, leuștean, rabarbar am surplusul ce am, sunt pe seara, nu-ți trebuie ceva și ce-i trebuie ei, îi dau, ce nu, mi-o toc sau mi-o pregătesc și o pun ori în borcane, ori în congelator. Unii au prea mult, n-au ce fac cu ele, nu și pe casă să nu ai să le folosești. Și așa fac și ei mâncare, așa fac meniul, văd ce e acum în sezon și facem mâncare cu ce poate să ia de la oamenii aici din zonă. Eu văd satul, întotdeauna l-am comparat cu un rubin care necesită doar să fie curățat, să fie șlefuit, pentru că are o valoare extraordinară. Datorită tradiției, datorită arhitecturii, datorită naturii, au o valoare inestimabilă pe care noi trebuie să o ducem mai departe în generații și în același timp să o oferim și străinilor care au început să vină foarte des în România. Și ei pentru asta vin, pentru că noi prin asta ne diferențiem de celelalte țări. Și noi trebuie să fim mândri de ceea ce avem. Mă trezesc dimineața
cât mai devreme, că atunci mă reculeg. Sunt singur, îmi fac prospectul de idei și mă leg la treabă. Am 13 vaci cu lapte, 3 porci, am 15 oi și restul câini, pisici, toate ce văd curte. Fac brânză, cașcaval, urdă, dulce, brânzeturi, mai multe sortimente cu nucă, cu chimăn. Avem desfacere și la București și în zona. La procesul de fabricație al brânzei contează cel mai mult igiena. Brânza și laptele sunt alimente vii. Dacă nu ții cont de anumite chestiuni, nu iese. Brânza tot timpul te face să faci altceva. Ceea ce fac acum nu l-aș schimba și dacă aș vrea să fac mai mult, anii trec peste noi și ce știu. Acum mai am sirop de fructe de soc, sirop de pere, sirop de cocodușe și sirop din fructe de soc. Și o să începe sezonul acum cu flori de soc și după aia urmează flori de tei, care am făcut prima dată anul trecut. Am auzit că Camelia vrea să cumpere de la oameni ce produc și bine, m-am gândit ce pot să produc. Este interesant pentru mine să vând ceva. E fain, te simți bine când poți să vinzi ceva. ardei copt. Apa de la ardeiul copt se prepară în continuare cu ulei și un pic de sare. Și aveți salata verde care a venit de la Angelica. Și uite, eu dacă m-aș ajuta de frunzele acelea verzi pe care le-aș tăia ca pe ceais. Adică la o baghetuță de 1 centimetru.
În esență, punctul gastronomic local aduce cu el posibilitatea valorificării producției suplimentare pe care o gospodărie le deține. Cel mai simplu exemplu e acela în care o familie poate să dețină animale mai multe decât ceilalți, adică poate 3-4 vari sau poate 5-6 bivoli sau un număr mare de păsări, dacă e să vorbim de partea de carne. Pot să aibă grădini care să fie foarte bine îngrijite și care să genereze o recoltă care să fie un surplus pentru aceștia. Iar punctul gastronomic, practic, oferă posibilitatea acestor gazde, să le numim noi, în a pregăti toate aceste resurse pe care ei le au și pentru a le oferi într-o variantă nu de restaurant, ci tocmai de punct gastronomic local. Camelia și Silviu au făcut două lucruri foarte importante. Au învățat foarte mulți oameni să lucreze foarte bine, să facă lucrurile foarte bine, să-și găsească un sens cumva. Cred că peste tot e vorba de un schimb. Și nu au venit cu un fel abrupt, așa, în care să modifice comportamentele, ci au încercat să le înțeleagă și să miște lucrurile foarte blând. Let's take a ride. I've got the perfect place in mind. We've got an hour or so to hide. On to never love of mine. Just one more bed. Let's find a brook or stream, my friend. There's if we're a little late again. On to Necro Black Mountain. De la străbunica mea. Aș spune că de la ea am învățat. Ea era o bucătăreasă extraordinară și strângea tot timpul pe toată lumea în jurul ei. Toată lumea venea la noi la masă, era tot timpul mese mari și eram înfernecată tot timpul de bolonicul ăla care era atâta de mare. Și de mică, nu știu, cred că aveam 3 ani și tot timpul îmi dădea ceva de tăiat sau de mestecat sau de frecat un ou sau... Și mi-a plăcut întotdeauna, mi-a fost cumva venit natural. Și cred că în orice, am mai zis asta, că în orice lucru pe care îl fac și îl gătesc, tot timpul caut gustul ăla pe care îl dădea ea. I put them closer. Yeah, no, she said for the soup so that everybody reaches because we were like far apart. All right, cheers. Let's put some water. Noi facem meniu cu o săptămână înainte, în funcție de ceea ce găsim în grădinile localnicilor. Dăm un telefon cam la toți cei din sat sau din satul vecin, ce aveți acum mai mult în grădine, ce a crescut acum, ce mai aveți din cămară de peste iarnă și în funcție de asta ne facem meniu în fiecare săptămână. elbow off the table. After a while, a lot of it looks the same. Being up on that peak was really neat. How these houses used to be, you know. Yeah, this is a really. I mean, I know I said it last night, but this is a really neat little area. There's But, one which um, is more accessible. You know how I don't like to move every night, and that limits you some too when you're finding things to do. But I thought E you un did lucru a pe care great l-am mai job făcut când am finding ajuns în Cobor. Și din păcate nu mai am posibilitatea asta acum, era să mă duc pe la bătrânele pe acasă, pe la doamnele în vârstă din sat și să le întreb rețete. Grădinile și mirosul ăla din casa lor, de pe oala aia care fierbea pe sobă, era incredibil. Și mi se pare că asta cumva s-a cam pierdut. And it turned out now the chefs turned it into a fancy dessert. Oh, okay. It's like Day of the Dead reminds me of your granola. Yeah, kind of. Actually, I have a bag of it back in the room. How about you? You're watching?
indiferent de efort sau munca pe care am depus-o și o depunem în continuare, oamenii care vin către noi sunt oameni frumoși care ne dau putere și ne-am dat seama, de fapt, aici, de puterea pe care o avem. Și că atunci când există dorință, vine și putere. Și bineînțeles, intenția să fie bună.